Deci slime sunt niște creaturi foarte urâte, pentru că sunt verzi. Deci nu sunt galbeni, stai că sunt și galbeni. Deci nu sunt roz, stai că sunt și roz. Parcă. Oare? Dar oare sunt? Am văzut roșu până acum, dar nu cred că am văzut roz. Sau poate că am văzut și mi-aduc aminte. Jump, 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 jump. Noi minăm, noi mirăm piatră. E foarte rar. Nu găsești oriunde această piatră. Floșc. Și floșc. Și apoi floșc. Și pe iară floșc. Floșc. Ok. Gata. Floșc. Da, da. Hai să termin cu căcatul ăsta. Pentru a nu mă ia în spirit și apoi să arunc cu... Să arunc cu petardă de fel peste el. Știi? Mișto alea. Sunt mișto alea. Sunt geniale. Îmi trebuie 2 bucăți ca să fac chestia de asta. Ploșc și ăștia ce? Băi, ăștia vin doar pe ploaie. Pentru că e un pește și trebuie apă. Și el nu stă în apă pentru că zboară. Așa că vin pe ploaie. E logic, de-abia acum aflu și asta. Cred că așa. Presupun că da. Nu. Trebuie să fac o ușă și pe partea aia și pe partea aia, extraordinar. Deci aș face o ușă și pe partea și pe alta. Căcatul ăsta aici. Aha. Cum ar fi că acolo. Pac, asta înseamnă că... Da, înseamnă că aceea punem că un ăsta. Da, e genial. Și aici încă un ăsta. E perfect. Acum tot ce mai trebuie încă niște piatră. Pentru că niciodată nu e de ajuns. Mă întreb unde mai găsesc niște piatră. Ce naibii îmi trebuie atât de multă piatră? Lipsă de ocupație, filmează în Terraria. Găsit o... Opa! Ce-am găsit noi aici? Dar oare ce e ăsta? De fapt știu ce e ăsta, dar vă întrebam pe voi. Ok, asta nu are niciun sens. Și acum că am luat niște mânscă de aia galbenă, ar fi timpul să plecăm de aici după ce luăm piatră.
47 nu mi-ajunge. Uite, uite, ăla e roșu. Ăla e roșu. Dar roz. Și mai e unul pe acolo care e țigan și tot roșu. Ochii mei. Am ustură la câte am stat în calculator. Așa. Aceasta este, vreau să vă spun ceva foarte important. Ca să vă uitați la acest video, vreau să zic că mă las să filmez Minecraft pentru că pur și simplu pentru că eu m-am handicapat. Eu joc fără lag, dar el pe filmuleț arată lag. Da. Vreau să nu filmez în Minecraft pentru că nu vreau. Și așa că nu mai filmez Minecraft, filmez orice altceva în afară de Minecraft. Toate că majoritatea filmeților mele sunt Minecraft, dar mă rog. Uite ce țigane. Uite ce țigane. Uite câte țigane. Ești, mă, acasă. Mă, dar tu n-ai casă, nu? Uite, frate, cât sunt. Na. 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 Opa. Deja să ampute treaba. Ai de cap. Iar trebuie să stau în gurică. Și nu-mi place. Băi, frate. Cred că pun pauză și mă întorc. Mă întorc după ce se face zi. Dar stai că nu pot să pun pauză. Da, o să mă duc acolo să explorez. Unde era? Ah, da, acolo, acolo era. Șep, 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 șep. Băi, ce nesimțeală pe ăștia, mă. Îmi dă cupăr. Ce fac eu cu cupărul? Dacă aș putea, m-aș pișa pe el. Dar nu pot. Yes, asta e că pot. Plășc, bă, nu merge așa. Nu. M-am căcat. M-am căcat. Și acum l-am mâncat. Auzi, mă, aici sunt de mie unelte de cupăr. Și uite cât cupăr e aici, bă, nu putea să fie atâtea diamante în loc de cupăr. Ești, mă, țăcan galben acasă. Ce cați tu aceea, mă, ce... Ia uite-l, mă. Da. Să luăm aceste chestii care se aprind. Pune-te, mă, o dată. Serios? Opa, ce e căcatul ăsta? Safie. Nimic interesant.
Ah? Uite ce greu sare în apă. Mamă, cum mă dor ochii, monstru rău. Mi se pare mie sau... Asta e inclinată. Și acum așa a revenit. Ce mișto. Asta e prost. Deci ăsta e prost. Ce vrei, bă, căcat? Bă, căcat. Bă, căcat. Căcat cu pelerină. Și cu șăpcălie în cap. Ăștia și de aia periculoși. Trebuie să te ferești de ăștia. Uite un zumbalou. Nu mă duc la el. M-aș duce afară. M-aș duce afară, da. E așa de interesant joculețul ăsta, încât îmi vine să-l pup. Uite, frate, ce acolo. Ăștia sunt căcați rău, ăștia sunt. Ieși acasă, ieși acasă. Sâmbălău prost. Ieși acasă. Opa. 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 Ana-mă pensi. Ieși acasă. Și pe mine mă spawnează fix aici. Și ea se duc fix încolo. Ce căcată treabă. Uite, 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 uite ce căcat. Ia uite câte vin. Ploșc. Una. Asta vreau să fac antes, mă ajung acolo mai repede. De fapt, până merge asta, ajung acolo la Paștele Cailor. Pac. Pac, am 2 steluțe. 2 steluțe, încă 3 și măresc. Ce mi-a dat asta, mă? De asta? Da, căcat. Țiganii n-ai. Bă, trebuie să formăm, trebuie să creezi o strategie. Deci eu iau pe aici și după aia, da, ce strategie? Îl iau direct la bătaie. Și acasă. Una îi mai dau și lămură. Pac. Așa. Ce țeapă la fraier. Ce țeapă. E prost rău, mă. Prost de pute. S-a cacat în fericire, săracul. Jump, pac, jump, pac, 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 lalalala. Cât căcat ăsta de piatră găsesc aici, ia uite cât de mult e. Ce, mă? De ce aș face asta? Așa. Da, deci e logic. Slime ziua, căcații, mă rog, și ăștia sunt căcați, da. Ce caută asta, cea? N-a fost nimic acolo. Băi, ce... E logic, mă. De fapt nu e, da. Băi, pe fira aia, n-ai. Și
Și aș pe tine. Dacă aș mă face super șmecher bun cu arme de alea. E perfect. Ce prostie. Atâta, deci atâta îți trebuie. Așa. Dacă l omoram, mamă. Dar bă, ăla e prost. Rău de tot. Ce crezi că fuge acum? Omor-ne iepurile. Țăgan. Țăgan burt. Și ce? Casa asta o voi continua în episodul următor. Adică numărul... știu ce număr.